în clipul de astăzi vă prezentăm un pachet pentru tuia. Este un pachet premium, deoarece este conceput și gândit să combată absolut toate bolile, insectele și acarienii pe care le aveți la această plantă. Odată desfăcut pachetul, acestea sunt produsele, iar prezentate foarte pe scurt, vom vedea ce combat fiecare în parte. Acesta este un produs ICCZN pe bază de cupru și de zinc. Cu el vom combate atât pătarea acelor sau maronirea acelor, dar are rol și de îngrășământ. Mai departe vorbim de acaricidul Floramite, care este special omologat pentru plantele ornamentale. Acesta are un efect letal la 3 zile după aplicare asupra păianjenilor din tuia. În continuare vom folosi un fosetil de aluminiu și acesta are dublă întrebuințare. Odată protejează maronirea acelor, iar ca și efect va proteja rădăcinile. Iar la urmă vom folosi insecticidul Chromax. Este unul dintre cele mai cunoscute insecticide. Acesta va ajuta planta să treacă peste perioade de stres și o va menține de un verde intens. Toate detaliile le veți regăsi pe site-ul nostru solplant.ro, dar și la numărul de telefon afișat pe ecran.